Salut, eu sunt Hypermix și bine v-am regăsit la un nou clip de Shadow Fight Arena. Astăzi vom trece din arena 4 în arena 5-a. O vom debloca pe Yuka, vom da câteva meciuri cu ea și vom da la ruleta cu Marcus. Și haideți să trecem la treabă. Prima oară vom da la ruleta cu Marcus, care costă 999 de diamante. Nu știu dacă merită neapărat să dai la ea, dar eu chiar îmi doresc să iau un skin pe Marcus sau chiar un skin pe armă. Nu contează, haideți să-i dăm. Și let's go, mă, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Chino. Nu-mi spune. Nu pot să cred. Cel mai rău lucru pe care putea să mi-l dea, mi l-a dat. Eram sigur. Da. M-a rămas puțin dezamăgit. Hai să vedem care e treaba cu chestia aia pe Marcus cu piatra. Cred că este un stance, dacă nu mă înșel. Haideți să vedem. Măcar dacă era sabia aia sau vapskin, nu era prea bine să fie. Dar totuși sabia aia, dacă era bine să rău. Și am deja un stance. Haideți să vedem cum arată. Ok, deci are o piatră în spate. Face câteva trofea, o aruncă. Ok, este destul de fain. I-am dat aici echip. Haideți să jucăm ultimul meci până ajungem arena 5-a. Și let's go, să fie noroc. Bine, odată ce am rank 2 aici la 3 vs 3, nu cred că o să am probleme. Să sperăm că va fi așa și nu o să am probleme. Ok, și o să jucăm cu Vaveilara. Ok, haideți să ne gândim. Deci, dacă o alege pe Kate, ar fi bine să o alege pe Surge. Dacă o alege pe Lynx, ar fi bine să o alegem pe Kipo. Hai să o alege pe Surge. Surge vs Surge. Haideți să vedem ce o să iasă. Să sperăm că o să fie bine, să nu fie rău. I'm a soldier, not a diplomat. Cut to the chase. Let's go. O să începem. Am început cam prost. Se pare că știi jocul băiețașul. Știi ce face. O să mă chinui din urmă puteri ca să câștig niciodată să în arena 5-a. M-a prins pro tare aici. Cred că o să mă bată, nu știu ce de asta, dar... Ok, am dat criticală cu genunchiul, dar pare că n-am putut face față. Cred că băiatul ăsta ne va scoate jocul din cap, presupun. Deci este o posibilitate ca nu printr-un mesaj în arena 5-a, ci în 2 meciuri. Depinde cât minus ne dă, nu sunt sigur cât minus ne dă exact. Nu, dar n-am vrut să fac asta, Nu! Mamă, ce mă enervează să mor eu, să dau rău. Da, GG. Mă enervează deja. Și îmi dă 3-0 cu Surge, nu-mi vine să cred așa. Haideți să ne concentrăm, poate mai avem o șansă. De fapt, nu mai avem șansele.
Nu știu de ce am așteptat acolo. Da, dar nu, n-am nicio șansă, sincer știu. Acum depinde poate cu Link și cu Kate nu joacă atât de bine precum joacă cu Serge, dar haideți să vedem ce va fi. Ok, am așa facil. No, deja... No. GG. No, man. Yep. GG. You're done, Worm. M-a zdruncinat bine, ce să spun. Let's go, să vedem câte trofei avem. Știu că dacă dau win îmi dă 30 de trofei și... Da, încă putem face, dar prin meciul ăsta încă o să putem să ajungem printr-un singur meci. Bine, normal al doilea meci, dar dacă să o luăm așa, printr-un singur win, am putea să ajungem arena 5-a. Ok, let's go. Să sperăm că vom reuși. Și am cumpărat Battle Pass-ul. Cred că și ăsta ne va scoate. Mamă, Serge, iară, nu pot să cred așa ceva, nu pot să cred. Trebuie să mă concentrez prea tare cu jucătorii ăștia. Ceea ce nu stă în fie. Ok, hai ca să începem așa. Da. Nu, arată așa de agresiv. Ok, să-și dea heal. Oh, nu pot să cred, nu pot să cred. Mamă, ce mi-a dat-o băiețașa. Nu, mai cred că am pierdut și mintea asta, am nebunesc. Out of my way. Am și motul ăla cu... Marco, da. De ce atât. Hai că se poate. Sper că se poate. Ok, deci o să jucăm împotriva lui Azuma. Noi o să avem aproape full HP, dacă nu mă șel, pentru că o să luăm ceva heal. Și nu mi-am luat atât de mult damage de la Serge. Pe Serge. Pentru că de păcate pe Itsu mi l-a scos cu Serge, dar haideți să vedem. No. Da, GG. Trebuia să sară aici. Ok, asta am jucat-o bine. Ok. Deci mai avem pe Serge împotriva lui
Am uitat cum îi zice ăsta. Iar am uitat cum îi zice. Și l-am skin-ul de pe el pentru că am pus acolo clipul când am colectat pe Red Weapon. Aveți clipul pe canal. Ăsta este foarte periculos. Nu ceva să scoate cu search, dar ok. Și el scoate cu sărci, l-am scos cu sărci, mă! Nici nu cred că m-a atins, nici nu cred că m-a atins. Ok, și am ajuns arena 5-a. Da, am ajuns arena 5-a, let's go, let's go, let's go, let's go, let's fucking go, man. Let's go. Am terminat și cu Search maratonul, nu prea mă ajută 3 fragmente. Dar am făcut... Nu, am dat nici la mici. Am făcut arena 5, mă, bine, mă. Și haideți să o luăm pe Yuka. Let's go. We will destroy the injustice of this world by our hands and claws. Adevărat. La valoare. Cel mai probabil am primăticare pentru că am deblocat și maratonul pe Yuka. Ok, hai ca să vedem aici numai de misiuni. Am avut un pic de emoții în meciul trecut. Dar din fericire a trecut. Și s-a terminat cu bine. Haideți să intrăm la 1v1 și să dăm un meci cu Yuka. Meci 2. Sharp your claws, Shane. We are in for a good fight. Ok. O să jucăm împotriva lui Raikichi. Ok, haideți să vedem. Știu așa că decât care e treaba cu Raikichi-ul ăsta. Sperăm să nu avem probleme cu el. De fapt ăsta oricum este bot. Sau, de fapt nu cred că este bot, este doar așa, totul începător cum sunt eu acum cu Yuka. Eu cu Yuka am mai jucat cât de cât și știu care e mersul. Ok. Bam. Bam, bam, bam. Dăm asta. Da, am trimis spinele pe el. Isn't he a sweet? Nu, dar am crezut că... Ok, let's go. Na, oricum, acum primele 5 meciuri pe care le dai ca să-ți dea direct rank-ul care crede că-l meriți, We could be, o să fie destul de ușoare. friends, maybe. No, probably not. Mamă, deja am lag. Ok. No. Ok, și-a luat un de bleeding. Nu. Ok, What now? Cat's got your tongue. ok, let's go. Nu am jucat așa de rău adesea precum credeam că o să joace, dar este ok că odată că am câștigat. Ok, aici avem... ok, o să deschidem la ruleta aici. Să deschidem...
O să deschidem, o să dăm un spin la ruletă. Haideți să dăm spinul, zic. Haideți să-i dăm și acum să avem skinul Maharaja. Nu vine să cred. No, nicio șansă. Nicio șansă la skinul Maharaja. Haideți ca să-i dăm un upgrade lui Yuka. Ok, și am făcut-o de level 3. Let's go. Fraților, cam atât cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, pentru că mă ajută enorm de mult. Scrieți acolo în comentarii ce părere ați avut despre acest clip. Și nu uitați să citiți descrierea. Dacă aveți inima mare, ca să spun așa, m-ar ajuta enorm de mult să dați un subscribe. Eu am fost Hyperme și până data viitoare, ciao! Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need.